Avaria poate reveni în orice moment. Cam acesta este peisajul uman actual și lipsește ceea ce spuneam eu, inteligența colectivă. Acum, nici să vină inteligența artificială și să ne conducă nu e cea mai bună soluție. Dar o reflexie colectivă e interesantă, importantă și chiar urgentă. Ceea ce încercăm să facem astăzi împreună aici. Profit efectiv de faptul că sunteți aici, domnule Turturică, Dan Cristian Turturică. Suntem, de fapt, colegi, pentru că și eu, timp de 32 de ani, am fost jurnalist la BBC întâi un an, după aceea la RFI. Ca și dumneavoastră, am încercat să descifrez actualitatea, să-i găsesc chei, să explic, să înțeleg eu însumi. Pornesc discuția de la o carte pe care dumneavoastră ați scris-o acum, adică ați scris-o, s-a născut ea mai târziu, dintr-o experiență cu totul specială, ați plecat pe urmele unor români deportați în Siberia. Această carte de mărturii, pe care o puteți găsi în holul teatrului, vine într-un moment cu totul și cu totul extraordinar. Aș spune că aproape că ați făcut bine așteptând timp de 2 decine, chiar mai mult, ca să o tipăriți acum. Pentru că ne dăm seama în acest moment că ne-a lipsit în spațiul civilizației europene și, în general, procesul comunismului. Dacă procesul nazismului a fost făcut într-un mod exemplar, procesul comunismului lipsește. Ceea ce a permis acum, cred, această agresiune incredibilă. Și vă lansez pe dumneavoastră cu această întrebare. Cum de s-a ratat procesul comunismului și în vest și în Rusia? Pentru că Europa de Răsărit a încercat totuși să-l facă și într-o anumită măsură procesul moral al comunismului a fost făcut în Europa de Răsărit. Mulțumesc foarte mult. Vreau doar să spun legat de experiența noastră de jurnalist, că am lipsit de pe Radio France International. Obișnuiam să vă ascult și obișnuiam să ascult în continuare RFI, dar obișnuiam să ascult cu și mai mare plăcere când vă auzeam. Dar, sigur, vă auzim acum și în alte ipostaze și sunt convins că flair-ul nostru de jurnalist, pe lângă cel de dramaturg, își va găsi o expresie în continuare. E o întrebare foarte importantă și întâmplarea face că relativ scurt timp după ce am întors din Siberia, respectiv la vreo 2 ani, în 94, am plecat în America, să scriu o carte despre destinele ale românilor care au emigrat, iarăși era o carte care lipsea. Și acolo s-a nimerit să obțin o bursă, am aplicat pentru o bursă și am rămas încă 4 ani, am studiat la Universitatea din California, Northridge, și mi-am luat un masterat. Iar lucrarea mea de masterat inițial se centra în jurul întrebării, exact acestei întrebări. De ce nu avem o analiză serioasă a atrocităților comuniste pe măsura a ceea ce sau incomparabilă cu ceea ce știm despre Holocaust. Și a trebuit să o abandonez. Pentru că pur și simplu nu am găsit suficienți oameni ca să mă ajute să descifrez această întrebare. În teza mea îmi propuneam să stau de vorbă cu foarte mulți gatekeepers, adică oameni care au lucrat în redacțiile marilor televiziuni americane, cele 3 mari televiziuni americane, și să-i întreb, de ce nu, în plin război împotriva rece, împotriva Uniunii Sovietice, ar fi fost de așteptat ca televiziunile americane mai ales și presa în general în America să facă un extraordinar proces al comunismului chiar atunci. Să vorbească mult mai aprofundat despre ce se întâmpla dincolo de cortina de fier, pentru că și informații existau. Nu atât de multe, evident, precum cele pe care au fost dezvăluite după încheierea războiului mondial, dar totuși suficiente. Iar oamenii aceia nu au vrut să vorbească. Sigur, eu eram un student din România, nu era foarte important, dar am crezut că poate au vorbit cu alții. Nu. În America, această întrebare, în anii 90 cel puțin, astăzi nu știu dacă această lipsă a fost reparată, dar nu se vorbea despre acest lucru. Și
mă întorc la întrebarea dumneavoastră. Unul dintre motivele pentru care cred că am ratat un autentic proces al comunismului vine din două paliere, cred eu. Una este că ar fi fost nevoie de un impuls venit dinspre vest, ca în est să se ajungă la un proces serios care se lase chiar și cu foarte multe condamnări, eventual. De ce? Pentru că știm foarte bine, în Europa de Est, la putere au venit după 1990, 1989, în alte țări, în 88, au venit totuși eșaloanele secunde, terțe ale statului. Și evident că erau formate tot din comuniști, unii cu față umană, sau oameni care au fost în apropierea aparatului. Sunt foarte puține cazuri, totuși, în care am văzut o năvală puternică a unor oameni politici, a unor intelectuali care nu fusese sub nicio formă apropiați de fostele regimuri. Sunt câteva excepții și nici alea n-au durat foarte, foarte mult. Nu vreau să dau detalii acum, să intru în examen, dar sunt totuși țări unde un an, doi, trei, statele au fost conduse de oameni extrem de care au fost vocali în timpul comunismului, adevărați dizidenți și până la urmă până și ei au fost măturați de la putere, cel puțin temporar din nou, și au venit altcineva. Deci, practic, Europa de Est să fie motorul acestui proces, mi-e greu să cred că s-ar fi putut face fără o implicare a Occidentului. Adică, așa cum ne-au spus an la rândul, scăpați de mari corupții, privatizați economia de stat, dați drumul liberei concurențe, etc. Toate aceste mari imperative care au venit de la Bruxelles sau din alte capitale europene sau de la Washington și care au condus până la urmă la reformele care au făcut posibile totuși trecerea către democrație, către economie de piață, au lipsit în zona aceasta. Nu am auzit, am cunoscut foarte mulți dintre membrii ambasadelor în cei 30 și ceva de ani de după 90. N-am auzit pe nimeni să mă întrebe, de exemplu, cum mă întrebau exasperați, de exemplu, dar de ce nu sunteți în stare să vă curățați justiția? De ce nu sunteți în stare să condamnați corupție? De ce nu sunteți în stare să privatizați? Nu am auzit pe nimeni întrebându-mă, de ce nu sunteți în stare să faceți un proces al comunismului? N-a existat, pur și simplu. De ce n-a existat? Mă întorc la concluzia mea după eșecul încercării de a face lucrarea de masterat pe întrebarea de ce a lipsit o reflectare mai serioasă a ce se întâmplă dincolo de cortina de fier în America, și anume o bună parte din intelectualitate, fie că era cea care lucra în media, fie că era cea care dădea tonul dezbaterilor ideologice, culturale, nu au vrut probabil să abandoneze foarte ușor, să abandoneze gândurile că totuși a fost ceva bun până la urmă în comunism, că da, s-au produs și atrocități, s-au murit oameni, dar totuși, în esență, a fost și ceva bun acolo și nu merită aruncat totul la gunoi acum, dezgropând la propriu uneori milioane de morți. Aș vrea să vă relansez și cu o altă întrebare legată de această poziție strategică a României, strategică în sensul rău, în sensul că ne aflăm situat geografic la intersecția trei plăci tectonice, aș spune, foarte violente. Sunt trei imperii care s-au izbit pe teritoriul României. Noi învățam când eram mici la școală, noi din generația veche, că România este bogată și frumoasă și era conturul României, ce să spun, o splendoare, pădure, avem munți, avem mare, avem de toate. Nu ni se spunea doar că suntem în zonă de cutremure teribile istorice. V-ați dus pe urmele acestor români deportați în Siberia, care de fapt sunt simbolurile acestui ghinion istoric, să fim aici sub presiunea acestor imperii, că au fost turcii, că au fost rușii, că au fost austriecii.
tot timpul noi români ar trebui să navigăm într-un fel prin aceste capcane ale istoriei. Revin la un titlu de spectacol care vine din Chișinău. Și plecând dumneavoastră în Siberia pe urmele acestor români, de fapt ați mers pe urmele unor victime istorice, le-ați găsit și ați cules mărturii. V-aș întreba așa, emoțional vorbind, când v-ați aruncat pe treburile Siberiei și ați ajuns acolo, ce ați simțit? Ați avut vreo revelație mai specială legată de destinul acestui popor, de destinul nostru al românilor, în raport cu aceste plăci tectonice toxice uneori? Cum povestea chiar unul dintre supraviețuitorii pe care i-am intervievat, era, mi se pare, că avea cam 18 ani acel domn, când a fost săltat împreună cu familia lui. El tocmai se pregătea să dea bacalaureat. Și era un bacalaureat foarte serios pe vremea aceea, dacă țin bine minte, cred că la 12 materii, și învăța pe rupte. Era fiul de unei familii normale, dar din clasa medie, să spunem, mai înstărită, rurală a Moldovei, și copilul învăța pe rupte și cu acele crâmpeie de lecții pe care le învăța, a rămas și când l-am cunoscut eu 50 de ani mai târziu. Și el îmi spunea, de exemplu, că marea lui întrebare, care l-a chinuit îngrozitor, a fost poate cea mai teribilă tortură la care a fost supus, a fost această întrebare. De ce noi? De ce ni se întâmplă tocmai nouă acest lucru? Și cu ce am greșit? O întrebare, evident, simplă, pe care ne-o punem cu toții când ne lovește, când suntem victimele unui accident. Și evident că nu avea răspuns. Pur și simplu nu avea răspuns. Era această întrebare, de ce noi, auzită din gura acestui om care se uita în gol și când nu-și găsea cuvintele în română, pentru că toți vorbeau foarte amestecat, după cum vă imaginați, dar el totuși vorbea destul de bine română, aproape ca un tic verbal, când începea să învească un cuvânt în română, spunea tot felul de vorbe aproape fără noimă din materiile pe care le învăța atunci când a fost ridicat. Și așa îi se reîntorcea limba română. E bine, tot acest dialogul din acea seară, din satul Pihtovka, de lângă Novosibirsk, ăla a fost poate momentul în care am realizat în acea clipă că pur și simplu s-ar putea ca într-adevăr această zicere pe care și eu am auzit-o în școală, că da, România e o țară extraordinară, ghinionul nostru este că suntem la răscruce de imperii, dar folosită ca să justifice mai degrabă neîmpliniri care aveau alte resorturi decât faptul că ne aflăm la răscruce de... Deci este cea mai puternică amprentă emoțională a venit din această întrebare: de ce ni se întâmplă nouă lucrul ăsta? Și atunci am realizat că e posibil ca într-adevăr să fim totuși victima unui blestem geopolitic, cum să-l numesc. Dar, cum vă spuneam și vă mărturiseam și ieri, cu toate acestea, chiar și această realizare care brusc m-a pătruns și pe mine, venea într-o clipă în care, totuși, rațional, nu aveam niciun motiv să cred că se va mai repeta sau că va mai continua să producă consecințe de tipul celor pe care le vedeam, le ascultam din mărturile celorlalți. Adică, da, era ceva, într-adevăr, suna ca un blestem, pe de altă parte, părea că blestemul s-a terminat și că nu se va mai întoarce. Și iată că astăzi, din păcate... În orice caz, nu ratați să spun întâlnirea cu această carte.
români deportați în ghețurile Siberiei. Am citit-o și m-am emoționat, mai ales când ajungeam la detalii. Acolo înțelegi monstruozitatea. De altfel, vorbind despre deportări și despre emoție, aș vrea să vă spun că eu însumi am avut în familie o deportare, mama, care e născută în satul Horonic, când avea 14 ani, familie de țărani, erau 8 copii, aveau 12 hectare de pământ. Și brusc au fost puși pe lista chiaburilor. Și într-o seară au venit armata, miliția, i-au ridicat, i-au dus la rădăuți și după aceea în vagoane de animale de mărfuri, trimiși în Dobrogea, la muncă, într-o fermă de stat, considerați chiaburi. A fost șocul vieții ei, mama, de când eram mic, odată pe an, cel puțin îmi povestea acel moment al deportării. Lucru pe care eu l-am captat în acest roman, Un secol de ceață. Mama primește astăzi 88 de ani. Mă bucur că am această onoare și cu siguranță că am să rog din nou să povestească această aventură a deportării care și pe mine m-a marcat. Pentru că erau niște țărani care munceau pe pământul lor. I-au dus, s-au întors. Mama a devenit învățătoare, i-am adus în mână primele cărți și într-un fel îi datoresc foarte mult ceea ce sunt astăzi. Bun. Aș vrea să trecem acum la câteva imagini pe care să le descifrăm împreună, pentru că vorbim despre ceea ce ni se întâmplă, că iubim teatru, că iubim cultura, că suntem într-o democrație, din fericire, că suntem protejați, că facem parte din Alianța Atlantică, din Uniunea Europeană, că ne occidentalizăm, nu foarte rapid, dar totuși imaginile care vin dinspre Est, dinspre război, sunt teribile și aș vrea să începem cu una și te rog, dragul meu, dăm prin prima imagine, care este cu totul și cu totul simbolică. Este teatrul din Mariupol, care a suferit ceea ce a suferit. Îl vedem sus înainte, îl vedem după aceea. Probabil că rușii între timp l-au reconstruit repede, dar pentru mine această imagine are și o semnificație specială și te rog să trecem la a doua imagine. Eu am avut o piesă montată în orașul Mariupol. Adică am avut un text montat acolo, tradus de Neda Nejdana, care anul trecut a fost la noi. Deci este autoarea dramaturga ucraineană, care a fost invitată noastră. Acest spectacol se numește Imaginează-ți că ești Dumnezeu. Nu, Sandu? Așa scrie acolo? Ce scrie, Sandu? Da? E o poveste de război, pe care am scris-o pe vremea războiului din Bosnia, în care un sniper mai bătrân învață pe unul mai tânăr cum să tragă și să împuște oameni. Piesa a fost regizată de Anatoli Levchenko, care încă este blocat la Mariupol. Fotograful, putem trece la următoarea imagine, e un fotograf care a captat câteva secvențe din spectacol și care el a plecat, trece la Kiev, acum este reporter și care are un site, se numește Ivan Stanislavski, îl găsiți cu ușurință, publică multe fotografii despre războiul din Ucraina și ceea ce se întâmplă în spatele frontului, despre soldați care vin schilodiți și care încearcă să fie reinserați. Societatea încearcă să se reinsereze. Aceste imagini pentru mine au fost foarte tulburătoare, pentru că brusc mi-am dat seama de pe o zi pe alta s-au schimbat raporturile noastre și cu Ucraina, bineînțeles, dar și cu Rusia. Eu am avut piese montate în Rusia, publicate, am avut 2 romane, am avut întotdeauna o extraordinară apetență pentru romanul rus, pentru literatura rusă, pentru filmul rus. Noi ne hrăneam cu imagini, cu filme rusești care erau extraordinare. Putem trece la încă o imagine, dacă te rog. Și ajungem la acest mesaj. Stop war. Ce poate face teatru ca să oprească războiul? Să oprim noi războiul. Această imagine a fost proiectată la Avignon la sfârșitul unui spectacol montat de Kiril Serebrennikov,
acest regizor deseori, în sfârșit, contestat, dar care acum trăiește în Germania, iar la Avignon a montat anul trecut o piesă pornind, un spectacol pornind de la o novelă a lui Cehov. Revin la ideea că, știu, teatrul poate face ceva, dar ce? Aș încerca însă o discuție pe tema: putem noi la teatru să florăm în mentalitatea popoarelor, în mentalitatea celor care uneori sunt adversarii noștri timp de secole. Și aici aș vrea să-l invit pe Sandu Crecu, care conduce Teatrul Satiricus la Chișinău, care a făcut studii la Moscova. Tu vorbești limba rusă, ai trecut printre ruși, i-ai cunoscut, ai prieteni ruși, cum au și alții prieteni ruși. De ce nu înțelegem, de ce nu reușim noi să înțelegem, sau noi reușim să înțelegem pe ruși, dar mai departe spre vest, e tot mai greu. Sau nu, aș spune că occidentalii nu reușesc să înțeleagă cine sunt rușii și ce vor ei. Dar spune-mi tu, te rog, ce sentimente ai avut trăind acolo, trăind printre ruși, având prieteni ruși? Eu mă voi strădui să fiu foarte așa mai telegrafic voi vorbi, să nu teoretizez mult, deoarece atât s-a vorbit despre această temă în literatură, despre cine sunt rușii, cum sunt rușii, sunt cărți, studii întregi scrise. Eu doar am să vă dau două exemple care ar trebui să ne pună pe gânduri și dumneavoastră veți face concluzia. Mă amintesc că, nu știu dacă în România era la modă, ori la noi, în fosta Uniune Sovietică, care era atunci Basarabia, acea parte, vara munceam în detașamente studențești. Un fel de brigăzi de construcție care noi, care eram săraci, așa cum toți studenții sunt săraci, încercam să, în 2 luni de zile, iulie, după sesiunea de vară, iulie și august, să muncim și sigur că banii buni se făceau în Siberia, în Altai, în regiunile cerea Ural, unde aveau nevoie de forță de muncă. Și prima ieșire a mea la muncă a fost la 200 de kilometri. Fiți atenți, de asta m-am mirat și pe mine mi-a rămas pentru toată viața în memorie. În 1980, când Uniunea Sovietică organiza Olimpiada, acea Olimpiadă cu care rușii se lăudau peste tot, noi la 200 de kilometri ne aflam în regiunea Smolensk, orașul Gagarin, fostul o comună, un orășel micuț la nivel de comună, cum ar fi poate cea mai nedezvoltată comună din România, cam așa era acel orășel care ei se lăudau cu el, orașul în care s-a născut Gagarin și care mama lui Gagarin încă era vie, era muzeul, casa lui Gagarin de lemn. Noi munceam la 200 de kilometri și în acel lux care se arăta la televiziune și în care orașele din Rusia trăiau, duceau o viață normală, la 200 de kilometri de Moscova, era o sărăcie lucie. Am văzut acele sate în care casele de lemn, asemenea grajdelor de vite, întreg satul de bărbați alcoolizați și aproape pe față aveau, deoarece era o perioadă cu băuturile în Uniunea Sovietică și erau albaștri ca fantomas, așa ca în film, cu femei care munceau și bărbații beți. Asta era 1980, Uniunea Sovietică de fapt. Această depravare care se ascundea după o perdea, noi nu vedeam. Acum, dacă vorbim de psihologia rușilor, cred că este
greșit să vorbim că rușii sunt răi, rușii sunt doar cei care luptă. Trebuie să ținem cont de, cum ai și accentuat Matei, de mari artiști, marea cultură rusă. Dar ceea ce este acel decalaj în Rusia este între învățământ și în orașe și ceea ce s-a investit în Rusia în sate sau la periferie. Era o mare deosebire între noi, cei care republicile, fostele republici, care făceam parte din Uniunea Sovietică, în care erau școlile bine construite. Iată, la Vitale Turcic, deja generația lui Sava mai tineri, dar ați apucat și voi în care la noi, prin sate, inclusiv și la georgieni, și Armenia și republicile baltice, cu case de cultură, cu teatre, cu străzi chiar pavate, parțial prin sate, cu școli renovate. Asta era republicile sovietice. Și Rusia la 200 de kilometri, absolut distrusă. Ceea ce este acum. Am avut ocazia cu vreo 10 ani în urmă să văd, înainte de începutul acestui nenorocit război, Rusia și mai mare depravarea. De aceea nici Navalny, nici Yeltsin, nici Nemțov nu putea și nu avea o șansă ca ei să câștige sau cineva, dacă va câștiga în afară de un dictator sau cineva impus de putere. Aceasta au înțeles-o rușii chiar când Yeltsin a fost încercarea lui Yeltsin de a aduce democrația în Rusia s-a terminat cu un fiasco și cu venirea acestui dictator al secolului 21. Cred eu, totuși, dacă să mă întorc la ultima comparație, dacă mergeți, eu de mult timp eram la Chișinău într-o zi, stăteam în curte și nu o să dea voie să mint colegii. Doi copii români, vorbitori români, dacă se joacă în curte, apare al treilea copil. E bine. Toți vorbesc în română și dacă apare al patrulea copil în rusă, toți românii trec a vorbi în rusă. Se chinuie. La noi limba rusă se învață în stradă. Și mă uit și asta era cu mult timp. Iată această psihologie, această, nu știu, probabil în genere și a noastră mioritice este ceva, dar este în felul rușilor de a se impune indiferent în orice împrejurări. Această tendință a lor de a fi imperialistă probabil este în gen. Eu vă zic că greșelile care sunt în Republica Moldova și care și astăzi urmează și se produc, că nu vreau să laud pe nimeni, dar greșelile s-au produs de 90, anume la paragraful identitate. Identitatea națională în care politica, strategiile politicienilor s-a greșit total început cu anii 90 și am să vă explic de ce, fiindcă ce se întâmplă în Găgăuzia de azi nu este rezultatul azi sau ieri. Ceea ce se întâmplă în Găgăuzia este din 90, când nu s-a dorit să se investească în identitatea găgăuzilor, care de fapt sunt niște turci de naționalitate și care Ecaterina a II le-a dat această localitate, porțiune de pământ în Basarabia, pentru că ei au trecut de la acea religie musulmană, au trecut la creștinism și ei, acești creștini care stau acolo, găgăuzii, s-au dezvoltat cu școli rusești. Iată ce l-am înțeles orice guvernare din Republica Moldova, că trebuie să se investească anume în cultura, fiindcă în felul ăsta s-ar fi întâmplat detașarea de cultura rusă sau cel puțin de influența geopolitică a rușilor. Exact apropo și ucrainenii care în Republica Moldova copiii odrasle s-au dat permanent la școlile ruse și nu la școlile românești.
Exact așa și celelalte popoare care au trăit și locuit și mai locuiesc în Republica Moldova. De aceea, problema identitară este foarte importantă și dacă să mă întorc la ruși, rușii nu trebuie să înțelegem la general armata rusă. Trebuie să nu facem abstracție, ci să ne gândim că soldatul rus de astăzi sunt foarte multe popoare, republici autonome, diferite naționalități care trăiesc, conviețuiesc în Rusia, la un nivel de 3-4 coridoare, că nici nu zic clase, alcoolizați prin clasa 5-a, 6-a, drogați, acești copii care n-au ieșit la distanță de 20-30 de kilometri din satul în care s-au născut, aceștia sunt înrolați în armată. Și când vorbim de armata rusă, trebuie să vorbim într-adevăr de o armată barbară. Și această incultură, care probabil i-a convenit lui Putin, de a nu da cultură, învățământ, îndobitocirea acestei mase și a transformată în barbarism, în barbarii secolului 21, prin ăsta este periculoasă armata rusă. Nu prin profesionalismul, ci prin deciziile descrierate, prin decizii de monștri, prin decizii barbare care le pot lua cei care conduc astăzi armata rusă. De aceea este o mare deosebire între ostașul ucrainean care își apără independența, își apără demnitatea și luptă pentru o idee și cel rus care nu are nicio idee, nicio ideologie, doar este o ambiție și o amăgeală, așa zisă, a comandantului său, în care îi spune că tu ești cel mai puternic, că noi suntem cei mai puternici și noi trebuie să-i omorâm pe dușmanii, pe naționaliștii aceștia ucraineni. Ei nu intră în esență. Eu vă zic că în 1984 făceam armata, nu era catedră militară și deja după facultate, după un an de lucru în teatru, m-au înrolat în armată și făceam noi 1 an jumate serviciu. Sigur că erau colegii care în armată erau din toată Uniunea Sovietică, erau mai mici. Cu vreo 4 ani de zile. Ei nu erau cu facultate, erau după ei 10 clase sau 8. Păi iată, caz genial. Îl întreba, el nu știa care este capitala Uniunii Sovietice în 1984. Cine este elementar conducătorul statului? Pentru el, tot universul era centrul raional în care s-a născut. Era de groază. Nu o să mă credeți, ăsta este adevărul și ăsta este fosta Uniune Sovietică și aceasta este astăzi actuala Rusie, mult mai dură decât ne închipuim noi. Cam atât. Mulțumesc, Anton. Înaintăm cu imaginile pentru că voiam să ajung la o altă întrebare pe care am să